Mănânc oricât, mănânc oricât și bebe este flământ, mă. Alele, lelelele, lelelele, yamana mana mana. Mamă, ce bună-i tocana. Ori să mâncă ce să nu mai să mâncă ce mănânc costiță. Yamana mana mana. Tu tai de gândul, doamne-i tocana. Tu tai de gândul, ori să mâncă ce să. Gata, lasă pe să cânte Robi. Acum bebe de la media, așa. Haide! Na na na! Haide! Vreau să știi că vă distrați. Urcă-te în mașină, urcă-te în mașină, altele, hai batale, oh, vai batale, oh. Din America și țupa, hai batale, hai batale, altele. Haideți, bă, băgați! Din America, da. Bebe, din mâini așa, figur de tehin. Așa, bravo. Ăla. O să te fugulezi. Și o indiană. Vreau să vă distrați. Și să dați aptele. Urcă-te mașini. Vreau să vreau să-mi vii. Urcă-te mașini.